Și vreau să dovedesc că ceea ce a spus domnul Flutur e, de fapt, gargală, minciună, demagogie. Și dau un sfat, pentru că începe să devină necredibil atunci când tot minți, când tot spui prostii. La un moment dat lumea nu mai crede și, așa cum am spus, e, de fapt, acea poveste cu Flutur și lupul, nu Petrică și lupul, dar vreau să le iau așa încetişor. Spunea Flutur prin august anul trecut, sunt extrase din mass media locală, națională, ceea ce a apărut ca și știri. Făcea atunci Flutur apel la USL să pună capăt crizei politice, progresul de creștere este sumbră. Ei, unde e adevărul? Criza politică n-a fost de atunci până acum și sper să nu fie cel puțin pe termen scurt. Iar creșterea economică, slavă Domnului, ne ducem undeva peste 2% în acest an. Deci, o primă minciună a lui Flutur. O altă abordare, Flutur, prin octombrie 2012. Da, trăiesc, m-am ridicat și sunt pregătit de luptă. Eu nu mai înțeleg cu cine se bate Flutur, cu cine luptă, pentru că de foarte multe ori l-aud spunând să ne batem cu PSD-iștii, cu PNL-iștii, cu PPD-iștii. Tot timpul face apel la așa o argumentație războinică, să intrăm în tranșee. Cred că am demonstrat în această perioadă că nu ne luptăm cu nimeni, că nu avem la ce răspunde la astfel de atacuri joase. Și cred că Flutur a rămas ca soldatul la japonez după ani buni de la terminarea războiului. Tot mai insist acum cu carabina, cu pușca în brațe și vrea să se bată cu cineva. Îi recomandăm să încerce la K1, la box tailandez, la alte sporturi sângeroase în politică. Eu nu cred că trebuie să ne batem. Cred că trebuie să venim cu soluții și cu a face ceva pentru oameni. Flutur atenționează tot prin noiembrie anul trecut că, mă rog, la nivel de conducere a CJ Suceava, să nu se împartă banii pe criterii politice pentru localități. Păi, de când sunt președinte, toată lumea în Consiliul Județean a cam fost de acord cu ceea ce am pus la vot. Cu mici excepții, cu discuții, dar cu argumente întotdeauna. Și întotdeauna când am decis ceva împreună cu colegii noștri, că a fost majoritate calificată sau unanimitate, au fost întotdeauna argumente. Nimeni n-a spus de un an de zile, un an și ceva de zile la Consiliul Județean că se iau decizii politice cu pixul mână cum se lua în trecut. În trecut știm cum au fost lucrurile și Flutur știe la fel de bine. Tot prin noiembrie 2012, sigur atunci era campanie electorală, le-a mai agitat domnul Flutur, spunea că toată lumea e îngrijorată că s-au oprit investițiile în Suceava, în județ. Păi nu s-a oprit, pentru că vedeți și noastră, continuă și aeroportul, și spitalul, și cetatea, și gropile de gunoi de la Moara și Pojurâta, și șoseaua de centură, și foarte multe alte lucrări finanțate din bugetul județului sau din buget guvernamental, continuă. Și se apropie încet, încet, unele chiar de finalizare și o să vedem în curând. Tot campanie parlamentară, 29 noiembrie 2012, Gheorghe Flutur strânge semnături pentru ca Suceava să devină capitala unei viitoare regiuni. Pe subiectul ăsta aș vrea să spun mai multe vorbe pentru că e mult de zis, mult de făcut și din păcate unii doar zic, nu fac nimic. Și sigur că într-o abordare politicianistă, așa cum face Flutur și PDL-ul, e simplu să bați sau să combați cu gura. Mai greu de făcut ceva palpabil și cred că am demonstrat că am fost un președinte echidistant, echilibrat în sensul pe care sucevenii și-l doresc și am făcut tot posibilul până acum și eu și colegii mei să mișcăm acest concept de regiune centrată pe Suceava. Și doar așa un scurt remember pentru trecutul recent, la un moment dat ții minte că Flutur, probabil e material undeva mai încolo, spunea acum vreo 3 luni, cred, că va pleca în localități, va face acțiuni cu cetățenii, va informa despre regionalizare. Da, a făcut de atunci una singură, la Rădăuți, prima și ultima, și s-a închis, la revedere. A fost la Rădăuți cu câțiva prieteni din PDL, câțiva aleși local PDL, au vorbit între ei, dar atât. Cred că am demonstrat ulterior, prin acel comitet de inițiativă pe care l-am făcut și l-am inițiat și mă bucur că cei care sunt consilieri județeni, indiferent de partid, au fost de acord cu ceea ce am propus,
Am creat cadrul de discuție, am decis împreună acel apel pentru înființarea regiunii cu capitala la Suceava, Calată pe Bucovina. Mai mult decât atât, știți bine că ne-a cerut, mai era un domn pe deline afară de Gheorghe Flutur, care e, și aici e o contradicție, este prim vice sau vicepreședinte sau ceva de genul ăsta pe regiunea Nord-Est, domnul Balanelu, dacă vă spune ceva. El spune, ca și vice sau ce-o fi el politic la PDL pe regiunea Nord-Est, că nu mai vrea regiunea Nord-Est. Ori, cred că e un conflict de interese politice. Cred că ar trebui să hotărască. Ori este responsabil politic pe regiunea Nord-Est și susține acea regiune, ori susține altă regiune și pleacă din funcția aia. Da, în fine, la PDL e mai greu de cerut. Însă spuneau acești cetățeni la acel moment că, domnule, să vină premierul la Suceava să explice ce-i cu regiunea. A fost premierul Victor Ponta la Suceava, de Sfânta Maria, a explicat ce-i cu regiunea, a spus clar că susține acest concept, inclusiv pentru viitor, pentru că, uitați-vă și noastră, îndată în câteva luni, semnează Ucraina acordul de aderare la Uniunea Europeană. Deja putem discuta altfel cu acești parteneri, cu Bucovina întreagă, atât partea românească cât și cea ucraineană, despre o colaborare mult mai puternică, inclusiv cu caracter nu neapărat transfrontalier, ci chiar regional. Am făcut și lucrul ăsta, a fost și premierul, au discutat și alții pe această linie. La PDL ce s-a întâmplat de atunci? Eu știu că l-am însărcinat pe Gheorghe Flutur, în momentul în care am avut acel comitet de inițiativă, să se ocupe cu promovarea ideii de regiune Calată pe Bucovina, pe Suceava, în teritoriu, în București, în Botoșani, în Neamț. Au trecut două luni și ceva de atunci, sigur, a fost concediu, domnul Flutur a avut și el preocupări de vară, dar n-a făcut nimic. Ori în acel moment i-am solicitat și dacă a uitat să se uite pe, sau să citească ceea ce s-a spus și în mass media, i-am cerut de atunci un soi de informare, nu zilnică, nu săptămânală, dar măcar cât de cât, telefonică, pe mail, directă, domnule, ce-a mai făcut, ce pași s-au mai întâmplat de atunci până acum? Nu m-a sunat niciodată. Nu mi-a trimis un mail, n-a mai venit pe aici nici el, nici Balan, nici alții care tot combat, tot bat, așa ca un câine de la cu bățul în gard, dar nimic concret. Și sigur că e ușor să faci această abordare, dar rezultatul e greu de anticipat, pentru că dacă nu sunt și ei lângă noi, la o manieră corectă, transpartinică și, dacă vreți, nu știu cum să zic, palpabilă, concretă, îi repet lui Gheorghe Flutur că trebuie să se preocupă, să convingă și alți cetățeni decât cei suceveni să dorească această regiune. E clar că nu putem să avem o regiune doar Suceava sau mai puțin decât Suceava. Nu are sens lucrul ăsta. Avem județul nostru. Deci ca să avem într-adevăr o regiune aici la Suceava, trebuie să convingem pe cei din Botoșani, pe cei din Neamț, nu știu, pe cei din Iași, cum vrem să ne întindem, mai mică sau mai mare, să accepte această idee cu regiune pe Bucovina, cu capitala la Suceava. Dar din partea lor nimic, doar gargară, doar vorbărie, doar demagogie și doar atac steril politic, nimic concret. Și au trecut două luni, dacă Flutur crede că în această perioadă nu trebuia fructificat într-un fel sau într-altul, se înșeală, pentru că lucrurile merg mai departe și cu cât nu suntem prezenți în discuția asta, cu atât e mai greu de împins lucrurile înainte. Și apropo de regionalizare, săptămâna trecută la Mamaia, în cexul partidului, s-a vorbit de un concept, nu de regiuni, pentru că regiunile, aici nu prea înțelege Nelu Balan și Gheorghe Flutur cum e cu regiunea. Noi avem acum regiune de dezvoltare, calate pe acele agenții de dezvoltare regională, în care suntem și noi Suceava cu Botoșani, Iași, Vaslui, Neamț, Bacău și Suceava, clar. Iar ceea ce s-a vorbit la CEX, s-a vorbit de modificarea legii 315 a dezvoltării regionale, care să conțină și o componentă de Consiliu Regional mai puternică, formată și din alți aleși locali decât cei care sunt președinți sau primari de municipii și orașe. Asta s-a vorbit. Ori, repet, regiunea nu poate fi făcută decât atunci când va fi modificată Constituția României, întrucât nu este prevăzut în actuala Constituție unitatea teritorială administrativă de nivel regiune. Nu avem acea noțiune în Constituție și nu putem să o facem. Dar, sigur că trebuie să-i mai explicăm lui Flutur, o să mai fac lucrul ăsta de câte ori pot, până o să înțeleagă cum e cu regiunea, cum e cu Consiliul pentru Dezvoltare Regională, cum e cu structura actuală,
Și ei sunt în Parlament și ei sunt 3 voturi acolo. Mult puțin, meritat, nemeritat, nu contează. Sunt în Parlament, trebuie să-și pună și ei o voce în Parlament, și el, și Ardeleanu, și Balan. Și, într-adevăr, hai să facem front comun. Ori, dacă vom continua cu ideea asta, noi îi strângem la grămadă și ei se împrăștie care încotro și încep să atace din toate părțile, n-am făcut nimic. Pentru că e o decizie politică pe care trebuie să explicăm și altora și este esențial, așa cum am spus și repet, ca cei din Botoșani să vrea și ei regiune cu Suceava sau din Neamț. Altfel, n-avem cum. Ori, toată această evoluție la trapeza lui Flutur, prin care a atacat Iașu, eu nu am înțeles la început de ce s-a atacat Iașu, de ce să spui că la noi bun, când tu trebuie să demonstrezi că ești mai bun. Ori pe acest argument pe care a mers Flutur, mă tem că s-a creat un fenomen ca și cei din Botoșani să spună, domnule, de ce să fie capitala în Suceava să nu fie în Botoșani, dacă facem regiunea mică? Și atunci aici e rolul lor pe care îl văd foarte important, să vorbească și cu pedeliștii din Botoșani, cât o mai fi de acolo. Eu am vorbit cu ai mei, sunt sigur că și PNL-ul a discutat pe anumite canale pe această temă, dar dacă stau deoparte și doar dacă aruncă cu pietre către noi, nu am făcut nimic și vreau să le spun clar, să o lese un pic într-o parte cu chestiunea asta, măcar pe subiectul regionalizării, să fie serioși, altfel n-am făcut nicio treabă. Vă mai dau elemente din ceea ce spunea Flutur prin ianuarie. Flutur este un guvern al insolvenței și al disponibilizărilor. Păi au trecut câteva luni bune de atunci, suntem în septembrie, au trecut 8 luni, n-a fost nici disponibilizări, nici insolvență. Lucrurile au mers în continuare bine, adică am ținut ceea ce înseamnă cifrele macroeconomice sub control, suntem în acea creștere de care pomeneam la nivel economic, există stabilitate. Flutur spune la un moment dat, prin februarie, a luat o pauză un pic, câteva zile, guvernul Ponta nu trebuie să fie surd și orb la problemele agriculturii. N-am înțeles nimic, pentru că în agricultură, har Domnule, a fost un an bun. Am avut și noroc, asta trebuie să recunoaștem, dar față de alți ani au venit subvenții la timp. Flutur a uitat și când a fost ministru și ulterior în calitate de membru important al PDL-ului când guvernea acest partid și când agricultura era în picaj, ei, totuși în această perioadă s-au mișcat niște lucruri. Au intrat bani la cei care sunt fermieri, n-au mai fost scandaluri, n-au mai fost așteptări imense. Banii vin la timp, s-au putut fructifica exact în agricultură. În martie, Flutur, guvernul USL patronează senin căderea economiei românești. Da, cred că am zis destul. O să avem creștere de peste 2%. Flutur dezaprobă desfințarea Direcției de Sănătate Publică și a Caselor de Asigurări în martie 2013. Păi care casă s-a desfințat? Care direcție s-a desfințat? Deocamdată nimic. Și sigur că ceea ce înseamnă reforma administrației publice locale presupune o transformare complexă și de atunci și până acum Suceava a reușit să nu se obțină, că nu e al Sucevei. Acea structură de control antifraudă, care e foarte importantă, și sper ca Flutur să fie și el fericit și Nelu Balan că acea structură antifraudă e la Suceava, nu în altă parte. Industria alimentară tot prin martie. Martie iar a fost activ. Industria alimentară românească e condamnată la faliment sub conducerea OSL. La care faliment? Că s-a văzut în acest an au fost creșteri importante pe segmentul agricol și practic mare parte din creștere economică va fi datorată influenței pondere în PIB a agriculturii. E limpede. În aprilie, pe 1 aprilie, mă rog, PDL este singurul partid din România care reprezintă și susține clasa de mijloc. Fiind pe 1 aprilie, nu mai comentez. Pe 2 aprilie, Flutur acuză USL că vrea să controleze justiția și instituțiile statului de drept. Păi, cum am controlat-o cu doamna procuror Căveșii, care e din trecut și a rămas în funcție, cu ministrul independent la justiție? Păi, toți minciuni, toți prostii. 6 aprilie, nu știu ce a pățit perioada aia, Flutur, guvernarea USL este un adevărat haos. Pe 11 aprilie, Flutur susține că USL a fondat România în sărăcie. Care sărăcie? Că tocmai ce am dat salarii înapoi la bugetari, tocmai ce umblăm și la pensii și vom vedea că de la 1 ianuarie 2014
vor fi indexate și pensiile, deci practic sunt bani mai mulți față de ce a tăiat fluturi și PDL-ul, 25% noi am pus la loc și dăm și în plus. Unde e cu sărăcia? Da, mai sunt aici materiale. Flutură și începem în 17.05.2013, Flutură începe maratonul discuțiilor privind regionalizarea. Prima oprire astăzi la Rădăuți. Acolo s-a oprit de tot. Punct. Maratonul a fost scurt. Sigur, trebuie și rezistență la maraton, dar... În 27 mai, Flutur cere USL să facă toate demersurile pentru ca la Suceava să aibă loc... am greșit ceva sau... Păi opriți-mă, când v-am plictisit, mă opriți. Da, nu păi, poate au uitat alții. Domnul Chira, mai am încă 20 de pagini, dacă aveți puțin de cărăbdare. Păi dacă a scris așa mult, eu ce să fac? Da, deci în 27 mai încerc să fiu mai succint, să ajung la zi. Flutur cere USL să facă toate demersurile pentru ca la Suceava să aibă loc o dezbatere pe tema regionalizării, ceea ce am făcut. Și n-am făcut una singură, repet, pentru domnul Chira. Am făcut o dezbatere la care am participat ca și invitat la universitate, chiar că eram președinte Consiliului, dar și la Asociația Pro-Democrația. Flutur n-a fost la niciuna. A făcut una cu Maria Ardeleanu, sigur, politică în universitate, ceea ce nu accept. Atenție la cum facem politică în universitate. 8 iunie am exprimat îngrijorarea față de întârzierea semnării contractului pentru aeroportul sucevean. L-am semnat, au început lucrările, suntem în regulă. Deci încă o minciună. Flutur anunță PDL că a decis să inițieze Coaliția pentru Constituția Cetățenilor. Aici sunt alții specialiști pe Constituție, nu mă pronunț. Reducerea cotei unice la 12%, știu că premierul i-a chemat la discuții, ei se cam codesc, dar în fine. Bun, ca să nu mai căleștim cu toții, ceea ce am vrut să demonstrez astăzi, prin acest dosar destul de consistent, e că aproape tot ceea ce spune Flutur nu e decât minciună, nimic fundamentat, chestiuni care nu există, inventate peste noapte. Ultima, și cu asta chiar închei ca și exemple, știți bine că până să vină premierul Victor Ponta, Flutur anunțase cu, așa, cu nerv, că se închid spitale în Suceava, să spună premierul Ponta care spitale care se închid. Păi numai când s-au închis, pentru că nu se închideau, dar s-au dat și bani la maternități, la Rădăuți, la Suceava, vor fi bani suplimentari și la Fălticeni. Da, asta e Flutur și eu asta am vrut, pentru că știți ce se întâmplă, lucrurile trebuie spuse așa cum sunt. Acest concept de Flutur și Lupu trebuie să înțeleagă cu toții și dacă nu îl spun și eu, sigur că la un moment dat când citești un ziar sau când vezi o știre, poți fi tentat să crezi că e cu, mă rog, putere mare de adevăr, ori lucrurile nu stau așa și asta am vrut să punctez astăzi. Chiar dacă sunt convins toți dintre dumneavoastră știți ce ați scris și ce ați spus, dar m-am simțit obligat pentru că vine o perioadă de toamnă, o perioadă în care suntem implicați încă în foarte multe proiecte și încercăm să le ducem la capăt, la bun sfârșit. Avem foarte multe șantiere deschise și perioada următoare să vedeți concret cum se și închid parte din ele și cum mergem mai departe, pentru că una peste alta, ceea ce am fost interesat de la bun început ca și președinte a fost ca lucrările să fie de calitate, să nu le dăm peste cap, să nu creăm precondiții greșite pentru anumite investiții. Și sigur că dacă s-a mai așteptat câteva zile, cum a fost cazul podului de la Liten-Roșcani, unde se circulă și unde ați văzut, n-am făcut tam-tam. N-am mers acolo să facem conferințe pe pod, să tăiem panglici. Se circulă acolo de ceva vreme și lumea cred că e mulțumită, mai ales că a venit exact când trebuie, adică atunci când lumea trebuie să-și aducă recolta pe care timp de 3 ani a trebuit să o care de nu știu unde, pe nu știu câți kilometri în plus. Dar așa l-am făcut și iată că parte din lucruri, chiar dacă nu am fost foarte agresiv în comunicare și nu am făcut foarte multă pompă și fast, ele s-au întâmplat și cred că cei care sunt beneficiari le apreciază ca atare.